Salutări! Vreau să vorbesc acum ceva iară despre Lama și despre Lanț. Eu am mai vorbit alte clipuri, dar acum, într-un alt context, vreau să vă vorbesc. Eu am scris acolo și ce probleme poate să aibă Lama și Lanțul. Dar acum vreau să vă spun așa ca idee cum să găsiți treaba care este când tragi într-o parte. Deci ideea care e? Dacă drujba trage în partea dreaptă, lanțul și lama trage în dreapta, nu înseamnă că problema e pe partea dreaptă undeva. Deci cam asta e ideea care vreau să vă vorbesc acum. Nu înseamnă, deci la mine, când a tras drujba în partea dreaptă, problema nu era pe partea dreaptă, era pe partea stângă. Trebuia, acolo de desubt, pe partea stângă trebuia luată muchia de la lamă, că una era mai uzată și trebuia adusă la același nivel de uzură, da, când să fie toate același uzat. Am întâlnit și alte treburi când, deci lanțul trăgea în partea stângă, era din cauza colților. Colții din partea stângă erau piliți mai tare ca și aia din dreapta și atunci, într-adevăr, trăgea în partea stângă. Deci ideea care e? Deci când drujba trage în stânga sau în dreapta, nu înseamnă că e problema chiar acolo. Deci poate să tragă în stânga și problema să fie în dreapta sau invers. Sau poate să fie bună. Deci trebuie văzut problemele alea 5 care v-am spus eu despre ele, cu problemele cu lanțul, cu lama, cu rectificarea, cu șpanul pe lateral și cu limitatorii, cu ascuțitul lanțului și cu toate cele. Cam asta e ideea ce am vrut să vă spun despre lama și cred că asta e și cam ultimul clip care o să mai postez despre lama și despre lanț. Zic eu, acum nu știu ce o să fie, pe viitor mai vedem. Eu acum am făcut aici și ceva tăieri cu ea, ceva probe, ceva încercări și merge foarte bine. Mulțumesc, numai bine!